doar niște copii când s-au cunoscut. Se iubeau inocent, cu toate că n-ar fi știut că povestea lor va tulbura minți lucide și va deprima veșnic chipuri fericite. Pentru ea el eclipsa mereu orice alt băiat, căci vedea în el un suflet sincer și devotat. Îl făcea să râdă în cel mai trist moment, l-a făcut să prindă viață când privea absent, și astfel el i-a jurat că nimeni nu-i va face rău. Chipul ei era ca o icoană înrămată în sufletul său, dar nu știa că cel mai ascuns secret al ei era dependența de droguri ce o îndepărta de el. Ajunsese să se poarte altfel, de frica adevărului, de frica reacției lui. Se lasă în ce pradă visului, ce-o duce din ce în ce mai departe, ce cu fiecare gram o aduce mai aproape de moarte. Era o zi ca oricare, deși se întreabă oare de ce are un sentiment de nesiguranță ce-i sugrumă până și ultima speranță de mai bine. Simte că ceva l-așteaptă, ceva ce-i va cutremura pe loc lumea în care trăiește. Își zâmbește în oglindă și închide ochii, își lasă ipotezele să curgă în voia sorții. Trage aer în piept și oftează de dor, cu gândul la ea levitează, parcă pe un nor. Nu ia în seamă cuvintele altor voci și pleacă spre destinația cunoscută de aproape 2 ani. Condus de imaginea ei, drumul se duce ca un vis. Ajuns la ușă imediat, imaginea macabră îl aruncă în abis. Ființa dragă lui era întinsă pe pat, parcă lipsită de viață. Legat de o ultimă speranță, îi ia capul și cu teamă îl sărută. Știe că nu mai e cu el, deși îl privește mută. Au fost zile și nopți, au fost țigări și sticle, au fost poze și lacrimi și diverse tentative de a-și lua singur viața, căci odată cu ea a murit speranța de a mai fi vreodată fericit, de a mai fi iubit. Simte că a fost pedepsit pe nedrept, căci cu ce drept i-a luat Dumnezeu singura ființă care l-a făcut să simtă că trăiește. Acum își ține capul în mâini și își dorește să-i sărute pielea fină pentru ultima oară, să o simtă aproape de el ca în ultima seară. Dar privește pierdut peste un labirint gri, ce va urma de acum nimeni nu poate ști. Înecat în alcool speră să umple un gol rămas în locul sufletului. Își face curaj, iar de pe marginea blocului își ia avânt și se lasă în voia cerului.